Bună, eu sunt Mario Fresh, astăzi ne jucăm Outlast. Suntem partea a patra și acum am făcut aici la apă. Acum trebuie să fugim Trebuie să fugim afară. Aici e la cu clădire cu flăcări. A fost cam greu aici. Cu grasul. Tare. Aaaa! Bă! Bă! Du-te în pula mea! Bă, ce... Bă, alo! Alo! Ce-a fost aia? Ce asta? Bă, da, mi-aș... Carnea aia, măsii. Asta se pitulea, unde se pitulea, bă? Aici se pitula și a venit așa, spre mine. Ba, pula cu aia. La exit. Cred că pe aici am fost cu liftul, m-a luat ăla, doctorul. O baterie, o CV. Deschide. Da? De ce ești negru? A. Uite, când stau așa e negru. Și când stau așa nu mai e negru. Da, nu pot să sar. Uite, acum e negru. Sau? Uite, când stau pe o parte e negru. Nu știu de ce e negru. Pe aici e închis. Aici a fost ăla. Părintele. Lol. Exit. Aha. Să mă duc după Martin. Bravo. Uite, după asta să... Ha? O baterie. O baterie. Ce aia? Uite o cheia. Sau nu e cheie. Ce avem noi? O lopată, o mătură, de-aia. Aha. Da, asta ce mă, e butoi, o buterie? Da, e o buterie, credeam că e butoi. Ce s-au de eu? Bă, papula dacă e gras. Bă, ce-a fost afară? Chide repede. Papula. Papula. Ce-a fost, bă, afară? Dar de ce mă sperii, bă, cu aia? Bă. Ce afară, bă, ce afară? Papula din noi. Și pe aici trebuie să mergem. Încerc să fug pe aici, să nu poate dau de... Cred că e Rider, cred că Fantoma. Nu e pe aici. Un CV. Lol. Nu e pe aici. Mamă, ce-a fost aia? Păi... Nu vreau să aflu ce e cu bășina aia. Repede. Futut. Bă. Repede. Bă, da, mea, și pula. Pe aici e. Ăla. Deschide repede. Închide. Închide. Nu pe aici, hai pe aici. Bă. Da, bă, pula dacă nu e ceva. Bă, o baterie. Ce? Go!
Bă, mă fute fantoma. Bă. Ce drept. Exact, dar câte ori trebuie să sărim înapoi. Sar. Scara. Ia scara. Pe aici. Mamă, dacă pic aici îmi bag pula. Și aici trebuie să-mi iau vânt. Sari. Aha, pe acolo trebuie să merg eu. Aici trebuie să capi cupii. Bun, bun. Pe aici. Pe aici. Trebuie să salvat. Merge jocul. Și am șoc eu. Gift out. Bă, ce mai speria fătuți Paștele, mă. Trebuie să merg. Bă, ce pula mea, te piși. Bă, aleu, uite o baterie. Al dracu, te piși. Pișă-te. Așa, pisă. Carcă. Fără baterie mor aici. Lau pe grasă. Mamă, mamă, mamă. Mamă, mamă, grasul, grasul. Scându-te că mă vede grasul. Dacă mă prinde grasul ăla și mă ia de gât și mă aruncă, am pus-o. Acum nu știu pe unde e. Cred că pe acolo trebuie să merg. Fugi, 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 fugi. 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 Sari, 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 sari. Sari!
Sari. Sari, futuți. Sari, mă, sari. Băi, să-mi bag pula. Opa. Vreau să pic. Dang, brothers. Fucker bitches, grasul. Iară vine bateria, bă, iară e foame, bă. Ce-o avea, bă, ce-o avea? Ce-o avea că mănâncă prea multă paie? Bă, aici trebuie să dăm drum. Easy. Carcă iar că bag pula bateria asta 2 lei. Ce baterie au? Ăsta ce camera am? Pe aici unde sunt? Bă! Fugi! Bă, în spatele meu! Alergă! Stai aici, boscheț. Nu mai pot. Aud. Dacă pun camera pe el, mamă, respiră lângă mine. Badinul acolo. Unde era asta să mă ascund? Cotețul. Pe unde trebuie să fug acum? Uite acolo trebuie. Trebuie să fug. Aldoros nu mai. Bagă-te. Aha. Da, să mă duc la camera femeilor. Știu că e închisă. N-are rost. Era easy. Mamă. Ce a fost, bă? Aha, că m-l-am mâncat pe ăsta, bă, cu tot cu picioare. Nu, cum l-am mâncat pe ăsta cu tot cu picioare. I-am mâncat toată puța. O parte, da, sau o da, sau un piept. Ce-am mâncat, bă? Pată de sânge. Și mai bun. Ce e aici? O cameră, bă, easy. Mă, pe unde trebuie să mă duc? Aha, uite. Ce străma. Hai, o sari, bă. Așa. Și nu ne-am intrat. Trebuie să caut liftul sau unde pula mea. O baterie. Adică nu știu, văd pe cineva.
ai de cafea? Ce ar mereu un cafea acum? O cafeluță. Așa ce... O baterie. 4 baterii. Bapula. A început muzica aia. Că mă caut ăia. Cine mă caută? Aia cu tupeu. Aici e ușa închisă, cred că. Aici ce e? Aici n-a fost. Ușa închisă. Wow. Ce e aici? Mi-a părut, cred că ceva să mă fac. Hai pe aici. Bă, ce m-a speriat. Bagă-te în dulap. Nu sunt sigur. Nu sunt sigur cu aia. Și că o să apară niște tipi cu macete. Și aia o să fie cam greu, că ea îți bagă direct o macetă în burtă. Gata, ești pula. Te-ai dus. Văd că nu e. Degeaba mă sperii. Mă sperii de școală. Dar nu știu unde trebuie să mă duc. Aha. E pe aici ceva? Un CV. Ăla. Trebuie să mă duc sus. A, pula. Era mai ușor. Trebuie pe aici. Mă uit așa în WC-uri. Închid ușa. Nu găsesc nimic în WC. Cineva. Ce-am făcut? Am deschis ușa. De asta e că pot să deschid ușa. Red mouse close. Nu știu, am văzut că pot să închizi și să-ți gata. Acum se filmează, nu știu, se filmează cât de cât. Pe aici a închis. Da. Pe aici a închis. M-am bat pula, pe aici trebuie să mă duc. Ii! Bă, tu ești paznic, mă. Cum ești? Bă, ce ai la cap, mă? Tu ce ai la mână? Ce mi-arăți tu? Dar de ce te miști așa? Ce vrei tu? Ha? Mai știi scarpini, ai pureci? Mai te frești pe cap? Ha? Dar ce te uiți tu așa la mine, mă, cu dinții aia strâmbi așa, zici că zâmbești? Dar nici mă, nici n-ai Adidas. Ești gol, papul, mă. Ia, dacă te uiți așa. Dar știu că tu o să mă bați.
Nu ești tipul ăla care mă băteai tu și vine după mine cu băta? Sau nu ești tu? Îmi bag pula. Ha? Se că a zis yeah bitches. Nu ești tu ăla cu yeah bitches? Da, așa am ajuns aici. Închis. Pe aici am fost mai afară. E ăla cu ea bicis. Îl știu pe fața aia. Mergem jos. Dar ce căutăm noi? Bă, tu ești de ăla care mă bați. Pun pariu. Dacă iau CV-ul, știu că tu vii să mă bați. Spune-mi sincer. Fii sincer cu mine. Și spune-mi adevărul. Ce ai tu în mâna aia? Spune tu sincer, ce ai tu ai în mână? Nu ai tu macetă? Și dacă îmi iau CV-ul ăla, hai să mai căutăm. Ce avem aici? Nimic, credeam că mai dă o baterie de aia. Bă, ba pula, dacă îmi iau CV-ul ăsta, tu mă bați. Eu am plecat. Tu nu mai văzut. Hai repede. Gata. Știu că ăsta-i... Mamă, trebuie să sar. Hai că am picat în pula. Bă, tu să nu vii pe mine. Că nu ți-am furat CV-ul. Iar am picat în pulă. Ai, să bă. Mamă, și părâna că nu mai avem baterii. S-a salvat jocul. Bă, pula. Cine ești? Părintele. Aha. Pe acolo trebuie să mă duc eu. Nilai. Ce avem noi aici? O baterie. Vai, că bine avem o baterie. Să încarc. Mamă, și aici e ars. Nu, mă, și aici trebuie să iau cheia. Mamă. Ce o să fie greu aici? Că o să mă prinde futălăi. Că-i fur lumina. Trebuie să iau niște dăle. Da, am văzut pe ăla. Pe ăla o să mă bată. Pe ăla nu mă duc eu la el. Și eu ce fac? Eu ce fac acum? Eu ce fac? Da, pe ăla trebuie să mă duc să iau dălea. LED-uri. Cum dracu se numește? Știu că mă prind niște tip dubioși care fur lumină. Ce asta? Baterie mai easy. Credeam că e cineva. Dar nu se vede camera asta ca pula. Give is he. Nas. Închide. Give is nice. Ok. Am luat una. Nu știu, îmi bate inima. Ei! Mamă, vine cineva, vine
vine oamenii care îi fur bateria. Da. Plicau. Cât trebuie să luăm? 2 sau 3? Cred că 3. Ba, pula la mă caută. Nilai. Nilai. Dacă tac și nu fac zgomot, nu mă prinde. Dacă pun camera, el mă vede. Ca acolo să se ducă dacă e. Bă, nu știu, sau unde pleacă, nu știu. Bă! Nu mai vine pe mine. N-are pe să vină pe aici. Bă! Bă, ce faci? Bă! Nu spărgea ușa. Și acum cum închid ușa? N-ai ușă? Unde te crezi tu? La grădiniță? Bă, și-ai spart ușa. No, ce om dubios și prost. No, vezi ce se întâmplă? Bă, acum mi-e greu. Pe acolo e ăla. Să încarc. Aici e închis. Mamă. Please, dacă mă prinzi și mă dai cu băta aia, să-ți o fut pe măta. Hai că nu ești grasul ăla care miroși. Tu poți să înveți camera, asta nu-mi place.
verifică tot. Ăla-i domnul Bătălău. Domnul Bătălău. Nu, dacă mă duc eu acolo, el mă prinde. Când e aici, atunci. Să că mai aștept. Hai că la mai l-aștept. Bă, cine aleargă ăla? Că nu mai înțeleg nimic. Ori încolo, încolo. Da, eu mă duc. Eu mă duc cu tupeu. Ok, tu ești mort. Acolo e ăla. Eu trebuie să mai găsesc. Bă, ce brad am găsit. Am găsit o bradă ca la... Bă, ăsta verifică toate camerele. Acum am înțeles. Înțeles că s-a verificat tot. Hai repede. Unde e? A, uite. Aici. Ascunde-te. Și că vine fătălău. Și că vine iară fătălău. Fugi așa. Tuc. N-are stare, om. E paznic de ăla. Îmi bate inima ca pe semaforul pizdi. Lau. Mergi ușor. Ai plecat? Chetă și nu... Adică ai plecat. Aha. Bă. Iar vine. Mai vine o dată să fie asigurat. Ce zice? Unde e, o morță, mă, mi-ai luat bateriile de la boxă. Iar a plecat. Bă! Lasă-mă, please. Mai găsit. În sfârșit mai găsit. Mi-ai dat fatala. Până aici nu mai mă găsești.
aici nu mai mă prinde. Ding. Trebuie să mă duc să le iau și pe ăla tu. Asta e cam treabă grea. Bă. Bă, ai vrut să mă prinzi. Încarcă repede. Bă, să nu sari. Uite, să mergem la ăsta. Închidem ușa. Play or. Dar uite ce ai tu acum, maceta. Îmi va piciorul dacă mă prinzi. Dar nu te speri dacă poți să vii. Să las ușa deschisă. Hai, banul, o iau. Cum am dus? Acum plânge nevoie. Hai, repede. No, cade. Atât? Acum să mă duc jos. Bă, ce are mouse-ul? Hai aici. Da, trebuie să mă duc jos. Ups. Dar pe unde e jos? Lângă ăla. Mă, încă-i fătălău acolo. Seamă. Nu știu pe unde trebuie să mă duc. Ia badabadu. Ia badabadu. Ia badabadu. Pe aici am fost. Trebuie să mă duc unde e de-alea. Dar nu știu unde e. Pe aici trebuie să fie. Da, ăla e. Cheia. Auzi pe cineva. Nu știu, am auzit pe cineva. Cheia de la lift. Am zis eu. Acum cred că mă caut ăia. Că am luat cheia. Deci un pipi. V-ați plecat? Ce faceți, mă? Căutați prin rufe? Că vă aud.
închid ușa. Pregătit să fug. Acum trebuie să mă duc sus. Muzica. Bă, alo, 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 alo. Intens. Ăla e. Tu să-mi suși pula. Da, e ăla cu maceta. Bă, și mi-a dat cu maceta, bă. Și cum mi-a dat cu maceta aia peste buci, peste șalie. M-a durut tot, mă. Bă, aici trebuie să sar iară. Da. You follow blood. Adică urmărește. Da. Blood, adică blood. Blocul. Ce aici? O baterie. Băi, nu e ăla. Ba, nu e. Mamă, și aici trebuie să fie. Nilai. Nu mă vede eu. Mamă, și trebuie să sar acolo. Ăla e. Prinde-te. Omul păianjen sunt. Ce are eu? Bă. Hai repede că am făcut zgomot. Paturile. Sar, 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 sar. Sar. Bă, când am zis să sar, să sar. Și acum pe unde să sar? Sar. Bă, și-am căzut, are găuri de aia. Și unde trebuie să mă duc? E pe aici. Bă, o baterie dacă mă salvează. Aici am fost. Bă, bagă și încarcă. Pe aici. Mamă, iară, ăla cine-i Rider? Eu nu mă duc eu acolo după ăla. După bășână. Cameră. Cameră. Ioi. Ta-ta-ta-ta. Opa, bă, închizi ușa. Bă! Ăia cu cioaca mare. Bagă-te și ascunde-te. Ba, pula. Ăia cu macete cu pula. Și camera. Bă, sunt ăia cu... Că a plecat. Please, să nu spui că e ăla acolo. Pregătit să sar. Și panzeule. Ce ai făcut, bă? Am căzut aiară. Dar nu-i problem că avem de-asta. Ioi. Închide ușa. Să alăm avânt. Și am sărim.
trebuie să mă duc cu asta. Că iară pic. Acum să vină unul să mă prind. Hai Mario, hai, pune-te pe asta. Dar cum să mă pun? Că pic. Bă, pic de multe ori. Așa. Bă, și de 100. Mamă, ce m-am întâmplat. Să vezi cum pierd camera de acolo. Până aici o să fie bine și aici când iau avânt îmi pierd camera. Hai, camera. Dar de ce prost? Nu. Uite acolo. Nu. Mi-au pierdut camera. Fără cameră nu pot să văd. Cam asta e. Jucăm și partea 5-a data viitoare. Hai. Eu sunt Mario Fresh și asta a fost Outlast care am jucat. Dați și like și abonare pentru partea 5-a. Hai, vă lăsăm.